Numele meu este Felicia Vulta, reprezint Camera de Comerț, Industrie și Agricultură Buzău. Anca Munteanu, reprezint Camera de Comerț, Industrie și Agricultură Sibiu. Gheorghe Dumitru, lucrez în cadrul Camerei de Comerț și Industria Județului Dolj. Mă numesc Florin Geamănu, lucrez la Camera de Comerț, Industrie și Agricultură din Timiș. Grațiela Brănescu, Camera Argeș. Mihai Mărășescu, Camera de Comerț și Industrie Maramureș. Cristian Borz, sunt angajat al Camerei de Comerț și reprezentant al biroului teritorial pentru responsabilitatea socială a întreprinderii. Elena Patricia Gemeniuc, lucrez în cadrul Camerei de Comerț și Industrie Națională a României. Bogdan Pălunescu, lucrez la Camera de Comerț și Industrie și Agricultură Cara Severin. Laura Munteanu, lucrez la Camera de Comerț, Industrie și Agricultură Galați. Cătălin Boghiuș, sunt formator pe domeniul responsabilității sociale a întreprinderii. Numele meu este Violeta Maria Rohnean, sunt angajată la Camera de Comerț și Industrie Hunedoara. Cătălina Măriuței, sunt ofițer în cadrul biroului RSI din cadrul Camerei de Comerț și Industrie Bacău. Este o perioadă în care organizațiile noastre își caută noi servicii, o nouă relație cu mediul de afaceri și ideea de responsabilitate socială a întreprinderilor a venit exact în momentul în care trebuia pentru a construi o nouă punte cu mediul de afaceri. În primul rând, din punct de vedere instituțional sau al poziției pe care o am, este o provocare. O provocare pentru că responsabilitatea și responsabilizarea oamenilor ca măsură de acțiune a unei organizații de tip ONG, cum este Camera de Comerț, este ceea ce ne dorim să facem, să schimbăm mentalități și să ajutăm la ridicarea calității mediului de afaceri prin sporirea competitivității și responsabilității lui. Așa cum spuneam mai înainte, responsabilitatea socială a venit și într-un moment foarte important în care elemente de mediu, elemente de natură socială au apărut cu foarte multă putere în Europa și în lume. De aceea, conceptul de responsabilitate socială a întreprinderilor poate să reprezinte o soluție și sistemul cameral trebuie să fie în primul rând pentru susținerea acestei idei, pentru că nu ne este indiferent modul în care o întreprindere desfășoară o activitate, dacă o face cu respectarea mediului, dacă o face cu respectarea problemelor sociale, respectarea față de salariați, față de grupurile interesate. Camera de Comerț are ca mesaj principal exact medierea dialogului dintre societățile comerciale și comunitatea în care își desfășoară activitatea. Deci RSI-ul, responsabilitatea socială, cred că ar fi o temă extraordinar de importantă de acum încolo pentru Camera de Comerț, pentru activitatea noastră. Ne gândim mai departe să mergem cu acest concept și să dezvoltăm un sistem al birourilor pentru asistență RSI la nivel național, în cele 42 de camere județene și cu coordonare din partea Camerei Naționale a României. Rețeaua care s-a format din cele 42 de camere este cele mai mari rețele care acum funcționează în RSI, unitar, în sensul că toți avem aceleași obiective. Și cred că în felul acesta, Camerele de Comerț fiind un liant între autoritățile publice și mediul privat și comunitatea în care funcționăm, putem implementa cu succes RSI-ul. Eu cred că în câțiva ani, tot mai mulți vor face aceste rapoarte de RSI și vor avea activități de dezvoltare sustenabilă. Normal că trebuie și noi să ne adaptăm cerințelor de responsabilitate socială a întreprinderii, să promovăm acest concept în cadrul mediului de afaceri, să-l susținem și eventual să participăm efectiv activ la implementarea lui, la cunoașterea și implementarea lui la nivelul agenților economici pe piață. Nu o să mizăm în munca noastră, în dialogul și consultanța pe care o acordăm firmelor, nu o să mizăm foarte mult pe imagine, marketing sau știu eu, plus valoare, pentru că ci mai mult pe introducerea în strategie. Prin introducerea conceptului și extinderea termenului de responsabilitate la nivelul întreprinderilor, consider că vom obține o dezvoltare durabilă a regiunii.
țara asta sau țara în general să avem grijă că este luată cu împrumut de la copiii noștri. Ce înseamnă asta? Înseamnă că trebuie să o lăsăm în continuare cu resurse, cu niște relații sociale bune, cu o bună recunoaștere sau, cum să zic așa, o prietenie, cu ghilimele de rigoare, între participanții la viață. Și atunci cred că este momentul responsabilității sociale în Europa și în lume în moment de față. Proiect cofinanțat din Fondul Social European prin Programul Operațional Sectorial Dezvoltarea Resurselor Umane.